Hai că cântă părerea de mătase la Iuș. Greco, îl dăm la FDX, mă. Ce să facă de mâncare? Ce să... Sigur îl ia. Dă-l, ia. Uite-l, mă. Dă-i. Filmați. Tarabana, bagă. Stai să te audă și Izabela, stai să o chem. Să-mi zici când cânti, bine? Joc la ea acolo să mă uit cum se filmează. Hai mă, cântă, ia. Ia. Băi, bate, nu freca. A plecat, s-a supărat, sărac. Stai dracu că cazi. Mai vioi așa. Mai vie, ia. Nu mai fi trist. O, ce să salutăm. Ia, cât